Amintiri din comunism la Radio Oltenia. Sub regimul fostului dictator Nicolae Ceaușescu, vreme de câteva decenii, Moș Crăciun a fost înlocuit cu Moș Gerilă, o invenție prin care comuniștii atei au dorit să șteargă din conștiința colectivă sărbătoarea creștină a Crăciunului. În vremea dictaturii ceaușiste, zilele de Crăciun erau lucrătoare. Moș Gerilă venea în seara de Revelion, iar bradul de Crăciun era pomul de iarnă. La începutul anilor 50, comuniștii au decis să-l distrugă pe Moș Crăciun și să-l înlocuiască cu Moș Gerilă. Moș Gerilă, Moș Gerilă, vine prin nămeți! O invenție menită să șteargă din conștiința poporului pe care și mai apoi Ceaușescu îl voia ateu. Bradul de Crăciun, Moș Crăciun și sărbătoarea creștină a nașterii Domnului au fost libere până spre sfârșitul anilor 40. Prima măsură în demersul comuniștilor de a șterge Crăciunul din calendarul românilor a fost transformarea zilelor de 25 și 26 decembrie în zile lucrătoare. Începând cu 1948, zilele de sărbătoare creștină au fost transformate în zile obișnuite de lucru, iar în ziarele vremii, moșul cu barbă albă și haine roșii, care aducea daruri copiilor cu minți, a început să apară cu denumirea de Moș Gerilă. Sărbătorile de Crăciun s-au transformat în sărbători de iarnă, iar bradul de Crăciun a devenit pom de iarnă. Startul sărbătorilor de iarnă se dădea după 27 decembrie, când trecea sărbătoarea sfântă. Moș Gerilă venea în ultimele nopți din an, 30 sau 31 decembrie. Sărbările pomului de iarnă erau organizate de comuniști în fabrici și uzine, unde copiii erau chemați în fața moșului să spună poezii și erau răsplătiți cu pungi cu dulciuri. Copiii intrau în vacanța de iarnă după 22 decembrie. Cum zilele de Crăciun erau lucrătoare și startul sărbătorilor de iarnă se dădea după 27 decembrie, abia după această dată era indicată amenajarea pomului de iarnă în casele românilor. Punctul culminant al sărbătorilor de iarnă îl reprezenta Revelionul. Revelionul era ziua principală a sărbătorilor de iarnă. Revelionul televiziunii începe! Iar pentru românii aflați sub dictatura ceaușistă, pregătirile pentru Revelion începeau cu câteva zile înainte. Fără forfote în magazine, ale căror galantare erau goale chiar și în preajma sărbătorilor, românii încropeau masa de Revelion din ce găseau. Cafea procurată pe sumână, vin spumant în loc de șampanie, banane puse din timp la copt în ziare, cârnați procurați pe pile, salată de beof și preparate din porci tăiați din gospodăriile de la țară. De cele mai multe ori, porcii tăiați la țară pe furiș erau transportați în secret la oraș în portbagajele autoturismelor. Românii făceau trecerea dintre ani odată cu mesajul tovarășului Nicolae Ceaușescu transmis la televizor. Cu prilejul anului nou vorbește tovarășul Nicolae Ceaușescu. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai Republicii Socialiste România, încheiem anul 1988, cu importante realizări în dezvoltarea forțelor de producție și ridicarea gradului general de civilizație al patriei noastre socialiste. Spunea Nicolae Ceaușescu la Revelionul din 1988, ultimul său mesaj transmis în noaptea dintre ani. Moș Gerilă a murit odată cu Ceaușescu în decembrie 1989.